cele 3 luni prețioase și foarte importante. În cultul islamic sunt unele zile, luni sau perioade mai importante față de celelalte. Astăzi vom vorbi pe scurt despre cele 3 luni prețioase unde orice mică faptă bună se calculează înzecit. Aceste luni sunt Recep, Șaban și Ramadan. În luna de Recep, o faptă este calculată de 10 ori mai mult, în luna de Șaban de 100 de ori, iar în luna de Ramadan se calculează cu cel puțin de 1000 de ori mai mult. Se spune că luna de Recep este luna Creatorului, luna de Șaban este luna Profetului, iar luna de Ramadan este luna a musulmanilor. În lunile de Recep și Șaban, profetul obișnuia să țină post în zilele de luni și joi, iar în luna de Ramadan ținea în totalitate. Fiecare faptă are o răsplată, însă răsplata postului este foarte mare și este dată chiar de Creator. Oamenii care țin post în luna de Ramadan vor intra în rai prin poarta numită Reian. În lunile acestea, profetul obișnuia să facă o rugăciune în felul următor. O, Doamne, fă ca lunile de Recep și Șaban să fie niște luni bune și ajută-ne să ajungem în luna de Ramadan.